Bonjour tuturor, sunt Tarotela cu etalarea pentru cei cu soare, lună, Venus, ascendent și nod în nord în taur. La mulți ani! Vă doresc să fiți frumoși, așa cum sunteți majoritatea, și drăgăstoși, și sensuali, și creativi, și cum vă e mai bine, dar să fie bine și pentru celălalt sau invers, să vă fie bine împreună. În fine, am pregătit, după cum vedeți, ați primit mesajele. Mai nu vă supărați, dacă mi-au venit mesaje așa de frumoase, nu vă supărați pe mine. Mai devreme sau mai târziu, mai bine ar trebui să încercați să le manifestați, că sunt prea faine. Acum să vedem cum se leagă de ce vor arăta cărțile. Am început să amestec și cărțile acestea și la un moment dat a sărit 4 de bâte. Și am zis, ok, e un mesaj, trebuie să-l transmit. Și apoi voi face cărțile în cruce celtică, cum știți că fac de obicei. Luna trecută am făcut altfel, cruce celtică, o etalare foarte generală. Și vedeți cu ce veți rezona. 4 de bâte. 4 de bâte, pentru că e 4, reprezintă o chestiune de stabilitate. 4 aprilie, da? Nu 4 aprilie, 4 să zic, o chestiune pe care, interesant, ați pus fundația în aprilie unei relații de lungă durată. 4 de bâte asta înseamnă, parcă ați pune stâlpii la casă, o casă, când e vorba de casă ne gândim la o relație. Că aveți copii, că nu aveți copii, iar variază. Ideea este că, ce simt eu acum, deși am ochelarii mai slabi. Văd aici doi iepurași, amândoi sunteți foarte fertil, foarte grăbiți să fiți împreună, sunteți grăbiți că sunt bâte, pasiune și totuși, într-un fel sau altul, ori ați început să puneți, ori urmează să puneți acești 4 stâlpi. Și 4 ce înseamnă? Țineți de credință, da? De cele 4 puncte cardinale. Trebuie să vă echilibrați. Nodul și sudul, estul și vestul, femininul și masculinul și iar revin la tai, că tot l-am desenat ultima oară. Pe tai. Tai chi. Să vă reglați un pic împreună energiile și separați și împreună. Uite că vin mesajele, am zis că vorbesc mai puțin. Și pentru că văd o libelulă, dacă la un moment dat ori amândoi, ori separat, unul a fost mai zburăcios, zburător, mai zburdalnic, cred că în ultima vreme simțiți nevoia să vă așezați într-un loc, eventual, cu multă verdeață, cât mai aproape de natură, și să fiți într-o relație stabilă. Și văd asta și în cartea care a apărut. Oh, dragoste adevărată, posibil că vă doriți. Acum că se manifestă, vom trăi și vom vedea, vezi, trăi și vezi, vedea. Dar pentru asta, dragii mei, ce trebuie? Asta a fost mesajul principal. Have faith. Trebuie să aveți credință și pentru că sunt mulți, mulți fluturi, ca în lucrarea pe care o pregătesc și acum, posibil trebuie să vă transformați în multe direcții, în multe aspecte, ca să ajungeți la transformarea finală, da? Pentru că personajul principal, fetița asta, are și ea aripi de fluture, adică se transformă. Și a transformat viața personală, spirituală, financiară, fiecare fluture este o parte, o latură în... interesant, din viața ei. Și acum văd aici proiecție ca un ochi, îl vedeți? Îl vedeți? Ia uite, ca un ochi aici. Sunteți priviți. Acum, de cine e un ochi de lumină? Poate sunt... interesant mesajul. Wow! De ce la voi l-am văzut? De ce l-am văzut la voi? Eu cred că sunteți undeva și de-aia vi se confirmă, vi se aduce aminte să aveți credință. Sunteți priviți de îngerii voștri. Aveți niște îngeri protectori care vă ghidează, vă urmăresc și vă aduc mai aproape de această... Dar trebuie să aveți și voi credință, știți? De acest râm, ia uite, acest pământ frumos, această nouă lume, această fundație în care vă puneți bazele. Pentru că aveți în curând, dacă nu ați început, veți începe să atrageți această dragoste adevărată. Există o dragoste adevărată. Ce să mai? Cui nu-i convine să se mai roage. Dar ideea este, am zis că unii aveți tendința să fiți mai zburdalnici, trebuie să încetiniți. Pentru mine cartea reprezintă e foarte frumoasă și asta e cea mai frumoasă carte.
să vorbesc despre dragoste adevărată. Sărutul care trezește divinitatea din voi. Începe să visați la scară largă. Începe să vă conectați la unicorn, la înger, la... la capacitățile voastre de manifestare, de a deveni magicieni, dar în sensul frumos al cuvântului, de a face lucrurile să apară la comanda voastră, la dorința voastră. Și asta puteți doar împreună, dragii mei, să știți că anumite lucruri nu le puteți manifesta decât împreună cu partenerul vostru divin. Eu aici văd o poveste între două flăcări gemene sau suflete perechi pozitive. Da, ce să mai... E cea mai frumoasă carte. Unul dintre voi... Să înțeleg că băiatului îi place mai mult să cânte, să îi place foarte mult muzica, eventual transmite mental melodii. Doamna e un pic mai visătoare, vă care mai mult unicorn în cap. Dar e drăguț și multe, multe emoții, da? Ce drăguță e cartea! Super, mă bucur mult de tot pentru voi. Și în spate, totuși, vi se zice să încetiniți un pic, probabil v-ați grăbit, trebuie să aveți credință, trebuie să treceți prin multe, multe transformări. Și înainte de toate, iubiți ceea ce sunteți. Da? Iubiți ceea ce sunteți, să nu mai aveți complexe unii dintre voi. Și iarvă numărul 8, asta ține de transformarea voastră personală, ca să atrageți această dragoste mare, mare, mare și adevărată, și adevărată, mai dragii mei. Iar apar două suflete, aici le văd două suflete flăcări gemene, da, peștișori, labirint, trebuie să treceți prin multe încercări ca să ajungeți împreună. Sau poate ați trecut, poate labirintul ăsta ține de vieți anterioare, depinde, variază de la personaj la personaj. Posibil vă conectați prin visare și și când dormiți. Posibil. Puteți să vedeți în vis anumite momente, oricând ați fost, oricând veți fi împreună cu această dragoste mare, adevărată. Ok. Hai să vedem la capătul setului de cărți, unde s-a oprit. Moartea. Scorpion, moartea. Asta înseamnă o încheiere. Total, definitiv, cu cineva. Poate, posibil pentru unii cu un semn de aer, posibil. Dar apare și renașterea. Asta e faza faină. Pentru că apare judecata. După moarte, ca să vă luați premiu, ori voi, ori ei, trebuie să fiți judecați și ei să fie judecați. Și acum, ce va fi la judecată, vom trăi și vom vedea. Veți trăi și veți vedea. S-ar putea totuși cineva un semn de aer să vrea să se împace cu voi, dar nu prea văd cu această moarte posibil. Posibil. Nu prea văd. Asta pentru că am senzația că 6 de bâte ține de voi, pentru că cartea a apărut pentru voi. Voi vreți victorie, voi vreți să depășiți această situație, să mergeți mai departe, cu alte cuvinte. Dacă ați pus capăt într-o situație, vreți să renașteți, eventual să manifestați voi, regele de spade, adică să aveți mintea clară și să nu mai vorbiți cu cine nu trebuie. Vreți să mergeți mai departe cu încredere, da? Iubiți ceea ce sunteți, să iubiți ceea ce sunteți, da? Iar altă carte care arată mobilizare, faeton, să lăsați în urmă ce v-a ținut departe de destinul vostru și să mergeți către stea, către destinul vostru, către această dragoste adevărată. Da? Și eventual e o călătorie care ține de, nu de la un oraș la un oraș, de la țară la țară, o călătorie peste hotare. Cât trebuie să veniți, cât trebuie să plecați, variază, dar nu prea cred că mai vrea cineva să plece în condițiile astea. Eu zic că poate vreți să... În fine, nu vreau să zic mai mult. E o călătorie peste hotare, da? Lumea. Dar lumea pentru mine înseamnă și o lecție învățată. Bine, a apărut în poziție normală, putea să sară invers. E o încheiere de ciclu, nu de ciclu, de capitol. Ați încheiat un capitol cu cineva, posibil pentru unii dintre voi, posibil pentru unii dintre voi, acest personaj
Poate că nici nu a comunicat suficient de mult cu voi, că asta face regele de spade, nu comunică prea plăcut și uneori chiar deloc. Și varianta negativă a lui 6 de bute este și o persoană care vrea atenție, vrea să se bage în seamă, vrea să îi acordați multă atenție și posibil că într-un fel sau altul vreți să plecați cât mai departe. Așa, așa simt eu cărțile. Dacă voi simțiți altfel, e dreptul vostru. Și ce vreți să manifestați? Vedeți că aveți multe opțiuni, sunteți căutați, sunteți frumos, sunteți așa, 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 așa. Dar vreți, dintre toate opțiunile pe care vi le arată acest nou capitol, da? Ăsta e capitolul vechi, da? Și acum un nou capitol. 7 de cupe. O energie foarte, apropo de visare, da? Este o situație sau o persoană sau o situație care vă creează o stare de euforie. Asta înseamnă 7 de cupe. Și dintre toate opțiunile pe care le aveți, parcă ei sunt altfel. Parcă ar manifesta, sau simțiți că în preajma lor, se manifestă un soi de justiție divină, echilibru în viața voastră, pentru că nu mai vreți să experimentați ce ați experimentat în trecut. Vreți o dragoste, ia uite, dragoste adevărată. Și asta este justiția divină, dragostea aceasta adevărată. Vreți să o manifestați, la care încă visați. E parte dintre opțiunile voastre, puteți să o alegeți sau să nu o alegeți. Da? Depinde de voi. Dar pentru asta este necesar mult control. Este necesar să vă guvernați viața, să nu depindeți de unii și de alții și se pare că sunteți undeva la o intersecție de drumuri, trebuie să alegeți posibil dreptatea și bucuria. Eventual, pentru unii aveți de ales între semn de aer și semn de apă, așa arată cărțile, nu le-am așezat eu. Dar trecând peste semne, aveți de ales între două drumuri. Drumul vechi, da, cel căruia i-a spus capăt, puteți să vă întoarceți pe el. Sau drumul nou, da, acesta, care vă duce mai aproape de dragostea adevărată, care face justiție divină în viața voastră. Cu fi semn de apă, cu fi alt semn, nu contează, poate să fie asul de spade, poate să reprezinte adevăr, o viață în adevăr, în dreptate, în bucurie. Da, în condițiile în care posibil la un moment dat nu ați experimentat lucrurile astea, că altfel nu vă apărau cărțile astea, da? Da. Vă mai certați, vă mai împăcați cu unii cu alții. Haideți să vedem. Asta a fost un scurt mesaj. Băi, ce trebuia să vorbesc mai puțin așa în zi, staur, ia uite. Iar apare 7 de cupe. Visați, visați, visați. Pentru că dacă visați, cum am zis mai devreme, dacă visați, puteți să și manifestați. Mai devreme sau mai târziu. Ia să vedem. Soarele, Venus, ascendent, nodul nord, în taur, cea mai sări. Wow! 9 de monede. Semn de pământ, mai mult sau mai puțin. Poate să fie orice alt semn de pământ. Puteți să fiți voi singuri, cu tot va apărea moartea, independenți, frumoși, cu banii în bancă, în portofel. Ba, nu contează. Ideea este că sunteți în afara coliviei. Ha, ha, ha. Sunteți, poate, dacă nu sunteți voi, să fie un alt personaj. O persoană care are multe reușite, e încântătoare, e frumoasă, e puternică, e de succes și totuși cineva e supărat. Cineva încă e supărat din cauza unui trio. Încă nu poate să primească această ofertă superbă care îi se face, care îi este făcută de Dumnezeu, da. Pentru că oamenii care ne apar în viață sunt oferte divine. Ia uite, împărăteasa, aici sunteți voi sau un alt personaj care manifestă tot ce e mai frumos. Și totuși, un 8 de cupe. Iar semn de apă, dar trecând peste faptul că e semn de apă, este o detașare emoțională de ce nu v-a prit din trecut. Vreți să mergeți către această vibrație și trebuie să aveți credință. Iar 8 de cupe, 8. 8 era și aici, da? Și aveți și fluturile, transformările. Ok, hai să vedem. Tauri. Soare, lună, Venus, ascendent, nodul nord. Tauri. Mai. Central. Wow! Ce frumos!
Dar cui să nu-i placă? Și fac și eu așa, că mă bucur pentru voi. Nu contează ce zodie sunteți. Că poate doar aveți luna sau Venus, nu contează. În sufletul vostru. Da, sunteți conectați. V-am zis, chiar dacă nu v-ați întâlnit cu persoana, unii dintre voi, simțiți că e în preajma voastră. Simțiți că vine această energie. Ia uite, măi, de se confirmă. Da? În sufletul vostru, un suflet pereche care vă este tare drag, vă emoționează și cu care comunicați foarte bine și împreună, cred că puteți să faceți niște lucruri speciale. Împreună. Dar când? După ce vă transformați separat și împreună, da? Aveți credință. O relație telepatică profundă, profundă. Și totuși, la capătul setului, am zis, cineva se detașează emoțional pentru că trebuie să se... Ah, e transformare, nu e detașare, transformare emoțională, 8 de cupe, 8 de spade. Da? Pentru că a fost un trio la un moment dat, trebuie să vă detașați emoțional. Ia uite. Ca să vă recăpătați ce? Încrederea, regele de bâte, pasiunea, puterea de a nu construi în sensul pământean, de a crea, pentru că butele sunt creative. De a fertiliza tot în jurul vostru, că asta înseamnă bâte, e un element fertil, falic, până la urmă. Vreți eventual să vă deschideți o afacere, că asta face întreprinzător regele de bâte. Mai e pe aici. Ați vrea să faceți un cadou cuiva, dar deocamdată țineți un picuț de bani. Asta cine e? Pentru că asta e, probabil că nu puteți, din niște motive. Wow, regele de cupe, iar semn de apă, dar de care acum cu care nu comunicați, 5 de monede. Aici sunteți voi, regele de monede, regele de cupe și regele de monede, nu comunică. De ce nu comunicați? Da, nu comunicați. Da, acest moment în care eu fac etalare, nu comunicați. 5 de monede. Sunteți supărați și totuși aveți multă pasiune, cavalerul de bâte. Și aici jos, aici jos, aici arată 6 de cupe. O legătură iar dintr-o altă viață, din copilărie, o legătură profundă. Hai să vedem, gata. Wow! Acum. Ce vă blochează, haideți să vă arăt. Diavolul, mami. Diavolul apare în poziția blocajelor. Ce înseamnă diavol? Poate să însemne adicții, dependențe, știți deja foarte mult. Poate să însemne multe. Poate să însemne și ego, și frica, și prea multă încredere. În primul rând, lipsa credinței. Din acest motiv, vi se zice să aveți credință că se va manifesta când reușiți să întoarceți diavolul invers, să renunțați la adicții, la viață toxică, la o relație toxică din trecut, da? Variază de la persoană la persoană. Asta blochează. O provoacă, poate și legătura aceasta să fie foarte intensă. Și atunci dacă e intensă, manifestați latura pământeană, toxică și nu latura aceasta spirituală, emoțională. Există și varianta asta, vă dau mai multe. În trecut. Trecutul îndepărtat. Wow! Semn de aer, mai mult sau mai puțin, 9 de spade. Griji, boală, supărare, asta la pat, ați fost bolnavi, ori v-ați făcut griji. Multe nefondate, dar unele fondate. Și totuși văd o lună nouă. Poate la o lună nouă s-o fi schimbat ceva. Că așa se întâmplă. La luna nouă vă puneți intențiile și mai devreme sau mai târziu ieșiți. Cofia, având legătură cu diavolul, voi știți. E în trecutul îndepărtat. Undeva chiar nu doar de trecut, ține și de subconștient vostru, dragii mei. Poate că tocmai că ați experimentat niște situații toxice în trecut, aveți încă tendință. Deci aveți credință. Încetiniți, iubiți ceea ce sunteți. Nu mai fiți complexați că ați făcut aia și aia altă, da? Nu vă mai învinovățiți, iubiți ceea ce sunteți și construiți-vă cu răbdare, da? Transformați-vă ca să veniți mai aproape de vibrația aceasta super înaltă și frumoasă. Trecutul apropiat.
Wow, steaua! Vai, ce frumos! În trecutul apropiat, să zicem, dacă nu e un personaj, stea înseamnă foarte multe. Posibil să aibă legătură cu acest suflet pereche. Pentru unii, posibil să aibă legătură și cu semnul de aer, iar pentru alții. Dar trecând peste aceste lucruri, da? Ori, sau poate ambele. Pe de-o parte, acest suflet pereche, simțiți că este sufletul vostru de destin, dacă asta înseamnă steaua, persoana cu care v-ați dori cel mai mult să fiți, măcar din punct de vedere spiritual. Pe de altă parte, am zis că a apărut și un semn de aer, posibil, pentru că steaua nu reprezintă și vărsătorul, să însemne și acest semn de aer care va crea probleme. Posibil. Acum, dacă într-adevăr aveți de-a face cu, adică într-adevăr, posibil, probabil, da? Că nu degeaba arată cartea asta, aveți de-a face cu un blocaj foarte intens, foarte intens. În ultima vreme, steaua înseamnă ce înseamnă? Credință, aveți credință, ați început să manifestați o creștere spirituală, să vă echilibrați emoțional, ia uite, să vă curățați energetic ca să vă îndepărtați acest diavol, de aceste griji, acest nouă de spade, da? Vă vindecați dacă ați fost bolnavi, vă vindecați dacă ați fost în relații karmice, toxice, începeți să aveți credință că o să aveți și voi parte de dragoste adevărată. Dar e nevoie de credință și de transformare. Viitorul îndepărtat. Wow, magicianul! Da, haideți să vedem ce e viitorul apropiat. Am zis de magician, am vorbit, dar numai împreună puteți fi ala magicianul acela, fain. Ok, viitorul apropiat, 6 de bâte. Aveți victorie. Vă simțiți victorioși într-o situație. 6 de bâte e o energie faină. Aveți multă pasiune, atrageți atenția. Probabil că multă lume se uită la voi. Că asta face 6 de bâte, atrage atenția. Dar ideea este că vreți, pe orizontal vedeți și voi, vreți să manifestați această relație, această dragoste adevărată, acest suflet deosebit, pereche sau flacără geamănă. Aveți încredere și toate cele trei cărți confirmă că sunteți determinați să manifestați mai devreme sau mai târziu această dragoste profundă, adevărată. Și dacă în trecut v-ați făcut griji că nu o să aveți voi parte de așa ceva, acum vă schimbați perspectiva și în curând începe să manifestați într-o formă sau alta. Vă trebuie toate 5 elementele ca să manifestați. 5 elemente, nu 4. Al cincilea, numai magicienii îl știu. Bine. Și cei care manifestă. Magician înseamnă nu momentul zero de hotărâre, de risc. Momentul de primul moment în care manifestați ceva practic în această relație. Oare reușit să fiu clară? Transformați iluzia în realitate. Asta înseamnă magicianul. Posibil la un moment dat, în viitor. Ce înseamnă? Poate să fie până la sfârșitul lunii, poate să fie peste 2 luni, peste 6 luni, variază. Sfatul este 9 de bâte. Sfatul este să rămâneți în picioare, să vă luptați, că aveți experiență deja. Dacă au încercat să vă pună jos, nu-i nimic, vă ridicați. Ca popa mitică, cade jos și se ridică, nicio problemă. Da? Iubiți ceea ce sunteți, așa uite ce zice, da? Iubiți Love who you are. Sunteți răniți? Nu contează. Sunteți mai experimentați. Uneori, oamenii experimentați așa cu răni, cu cicatrici, sunt mai interesanți decât cei care n-au experimentat nimic, au stat în siguranță și la primul vânt se lasă duși de probleme. Sfatul este eventual, 9 de bâte pune bariere.
Eventual să vă baricadați, poate e prea mult spus. Să blocați persoanele care au încercat să vă dărâme, să-i blocați. Voi să vă păstrați pasiunea pentru cine merită, pentru voi înși vă, în primul rând, dacă e bâta alături de voi, să vă ridicați prin pasiune și prin această forță interioară pe care o aveți și să-i blocați pe cei care au încercat să vă pună jos. Interesant. Exterior. Wow, regina de monede. E o persoană, da? Este exterior. O femeie, pentru majoritatea. Regina de monede poate să fie o mamă, poate să fie o soție, soția voastră, eventual, nu e obligatoriu. Poate să fie, nu obligatoriu să fie semn de pământ, că a apărut și nouă de monede, poate să fie orice alt semn, de este că o persoană creativă. Asta înseamnă regina de monede. Poate un pic cam mândră. Îi place verdele și movul, îi plac lucrurile. Am zis eu de multe ori, când văd regina de monede, este genul de persoană care transformă lucrurile în. Adică pe ce pune mâna transformă? Într-o direcție mai frumoasă. Că unii transformă, sau mai bine zis, distrug, alții au tendința să creeze, să facă lucruri frumoase din nimic. Cam așa e regina de monede. Poate un pic cam mândră, dar are motive. Are motive, e o regină până la urmă. Are și o latură intelectuală și spirituală. Când văd mov, evident că mă gândesc la spiritualitate și de ce vă este teamă? De trei de monede, de un trio, evident. Există și varianta asta, dacă ați mai fost puși în situația asta. Sau de această construcție. Sunteți doi și vreți să construiți relația, da? Două persoane încearcă să construiască, da? Relația e a treia monedă. Eventual, aveți niște griji financiare unii dintre voi. Ce frumos, mai, ce vă doriți? O relație de lungă durată, un nou început, da? 1-1. Da? 1 și 1. Asul e 1, da? Și 1, da? Bănuiesc că aveți în suflet acest suflet special, această persoană specială. Dacă nu, vă gândiți ce mult v-ați dori un asemenea suflet lângă voi și încet, încet începe să-l manifestați. Priviți în perspectivă ca nevăstui, ca asta tare de așa. Ieșiți de undeva, de sub niște. Dați, nu știu, văd blocajele astea ca niște bolovani. Dați bolovanii la o parte, vă ridicați deasupra lor și vedeți în perspectivă potențialul unei relații de lungă durată. Eventual, dacă aveți niște frici legate de bani, poate vă schimbați jobul unii dintre voi, poate primiți un dar de bani unii dintre voi, că tot este în poziția fricilor, da? Monede. Vă și doriți, dar vă este și teamă. Dar dacă vă e teamă, întârziați manifestarea, știți cum e. Dar eu zic că pentru unii dintre voi este nevoia asta de o nouă relație stabilă. Wow. Finalul, regina de spade. Un semn de aer. Oh, dar apare și tăcerea. Un semn de aer. Iar apare semn de aer, altă regină de spade, gemeni, balanță, vărsător, dar apare și eremitul. Asta înseamnă tăcere. Asta înseamnă creștere spirituală, asta înseamnă o călătorie spirituală pe care ați început-o în momentul în care tăiați eventual, că regina de spade trecând peste zodii înseamnă și nevoia de a tăia un trecut, eventual tăiați acest diavol, aceste griji, aceste toxicități, dependențe, ce ar putea să fie, da? V-am dat destule variante. Wow, ce frumos! Eremitul merge către Marea Preoteasă, ce frumos, da? Este opoziția pești fecioară. E o separare de cineva și începeți o călătorie spirituală în care vă dezvoltați abilitățile, credința, da? Credința, nu doar intuiția, credința e una, intuiția e alta, viziunea. Și vă ridicați așa, parcă vă ridică
Niște îngeri. Ce frumos! Deocamdată sunteți supărați, dar trebuie să învățați să fiți selectiv. Ah, nu e vorba, Moise, de supărare. Am zis că pentru mine mai nou, 4 de cupe înseamnă și super selecție. Dacă ați fost cândva într-un trio, învățați să nu mai alegeți pe oricine. Nu vreți orice cupă mică și strâmtă și... Nu, vreți o cupă mare, largă, generoasă, ieșită din comun, specială, da? Vreți să selectați ce e mai bun pentru voi și ce e mai bun pentru voi, da? În momentul în care iubiți ceea ce sunteți, atrage și această dragoste adevărată, da? Da, și vine, vine. Poate sunteți iar supărați și pentru un semn de aer, iar arată 4 de cupe, da? Care v-a pus într-un trio și tot așa. Dar trecem peste asta. Ne concentrăm pe ce este mai important. Și acum, și acum, și acum, cât am vorbit... Hai să clarificăm. Cine ar fi acest diavol? Dacă tot am vorbit așa mult. Unde să fac eu cărțile? Așa vreau eu acum. Clarificăm diavolul acela. Clarificăm. Ia uite, iar s-a rupt. Ia uite. Mai, nu puteți manifesta această dragoste adevărată din cauza unei toxicități. Trebuie să o luați de la zero într-o direcție. Bine, e și dragostea adevărată care vă intoxică. Există și varianta asta, vă intoxică, vă gândiți tot timpul la cineva. Dar posibil și acestea, uite, deci era asul de cupe și diavolul și aici doi de cupe și diavolul. Totuși cineva... Dacă nu ține de viața voastră personală, de obiceiuri, de felul de a gândi, posibil e o persoană care vă... Ia să vedem. Cine este? Uf, diavolul! Ia să vedem. Ha, nu e diavol. Adică nu că nu este, există. A fost clarificat de temperanță. Și temperanța, pentru cei care știți cum metalez eu și de câte ori am mai zis, că am mai învățat și eu pe cine vrea să asculte, singura carte din tarot care anulează diavolul este temperanța. Ce înseamnă asta? Înseamnă creștere spirituală, înseamnă vindecare spirituală, înseamnă comunicarea cu îngerii. Dacă tot am văzut ochiul acesta, comunicarea cu îngerii, aveți credință, apare, aveți credință, apare și eremitul. Dar ideea este, asta înseamnă, aveți răbdare, aveți credință, echilibrați-vă, fiți curați nu doar fizic, și emoțional și spiritual. Și comunicați cu îngerii. Asta e singura variantă. A fost clarificat. Ia uite. Este o tăcere între voi, și un... Cred că voi. Vă separați de anumite persoane o perioadă până vă refaceți voi încrederea. Iar trebuie să alegeți doi de bâte. Iar trebuie să alegeți între responsabilități. Wow! Și partenerul vostru divin. O persoană la fel de pasională, de nebună ca și voi. Unii dintre voi. Mai sunt și tauri nebuni, da? Chiar dacă apare semn de foc, da? Este partenerul vostru divin, cu care uneori vă mai certați, dar puteți să colaborați, puteți lucra foarte frumos și sunteți foarte creativi artistici împreună. Da. Iar se mai bagă, cineva sau poate niște vești de la distanță. Dacă nu se bagă cineva, semn de aia, se bagă. Da, se mai bagă. Încercați să puneți capăt acestor regrete și să construiți o nouă relație, pas cu pas. În fine, eu zic că e de bine. Lucrurile se manifestă în timp, dragii mei. Se manifestă. Ce mai trebuie să fac? Să iau o carte? Ia să vedem. Unde sunteți voi în călătoria voastră? Asta n-am mai făcut-o de mult, setul ăsta de cărți. Așa, cadou pentru ziua voastră, dragii mei, pe uraș, soare, lună, Venus, ascendent, nodul nord în taur. Că
cărțile acestea. Unde sunteți în călătoria voastră? Mai aproape de sufletul acesta pereche, de dragoste adevărată, mai departe, unde sunteți? Călătoria voastră către dragoste adevărată. Astea sunt cărți speciale pentru așa ceva. Cadou pentru voi. Wow! Blood Dance! Mai! Este o... Văd culori care sunt complementare, roșu și verde. Un verde crud, verde de primăvară, chakra inimii. Ha. 42. Probabil că unul dintre voi trebuie să lucreze cu chakra inimii mai mult, altul cu prima chakra. Sunt chestiuni care țin de stabilitate și chestiuni care țin de puterea de a vă deschide în fața acestor noi vibrații. Dar trecând peste asta, Blood Dance îmi spune că trebuie să vă conectați într-un fel la ADN-ul vostru. ADN-ul vostru spiritual, în momentul în care vă conectați la ADN-ul vostru spiritual, asta înseamnă verde, înseamnă manifestare, da, este verde, înseamnă manifestare. Puteți să manifestați această dragoste adevărată. În orice... În orice moment ar fi. Ce ar mai fi de spus? Până la urmă și roșu poate să reprezinte inima. Da? Este o dorință care vine din adâncul inimii voastre, eventual pentru această dragoste adevărată, pentru transformare, o dorință de transformare, de a renaște. Așa văd, de a renaște. Dar trecând peste dorință, este nevoia și de acțiune, de manifestare. Că degeaba tânjiți, degeaba visați, că a apărut și 7 de cupe la un moment dat, dacă nu și acționați, dacă nu puneți în practică, pas cu pas, nu veniți mai aproape de vibrație, de situația care v-ar putea aduce această dragoste adevărată în viață. Și iar revin la ideea de ADN, ADN spiritual. Posibil că simțiți în venele voastre, în sângele voastre, că această dragoste adevărată vă este permisă, vă este îngăduită în această viață, în aceste vremuri, tocmai pentru că, posibil, chiar dacă ați trecut prin niște situații neplăcute, întunecate, toxice, posibil că într-un fel sau altul meritați. Depinde și ce ați mai făcut în afară de aceste situații, că nu o să fost chiar voi culmea răutății și nici ei culmea răutății. Toți avem o latură frumoasă, asta vreau să zic. Și seamănă, într-un fel sau altul, seamănă cu perspectiva asta pe care o vedeți de sus. Nu știu de ce așa am senzația că seamănă. Trebuie să treceți printr-o renaștere, așa simt. Printr-o renaștere ca să puteți manifesta această dragoste foarte frumoasă. Cam acesta ar fi mesajul pentru voi. Vă doresc încă o dată la mulți ani. Vă pup, dragoste, pace, creștere spirituală. Pa!